Salut și bine în un episod de azi să reacționăm la Vă regăsi la seria voastră favorită, și a ta, și a mamei tale, și a bunicii tale. Toată lumea urmărește seria aceasta de Earn to Die 2. S-ar putea, cel mai probabil, să ne ducem în garaj și să fie ultimul episod. Avem mașina asta și încă una, o vedeți aici. Așa că suntem live stream în același timp pe Trovo, aveți link în descriere, ca să când vreți să vă alăturați când suntem live stream. Hai să vedem din secțiunea de live aici pe comentarii. Teo zice salut, Nico zice și salut YouTube, Adi zice salut YouTube, Cătălin zice salut YouTube, Marcu salut YouTube, toată lumea vă salută băieți aici, că suntem live stream și trecem la treabă. În jocul acesta, cum am explicat fiecare dată, trebuie să supraviețuim până la capăt și să upgradăm mașina, o să upgradăm benzenul, adică capacitatea rezervorului. Avem un fire truck care ar trebui în teorie să ducă foarte mult. Foarte mult. Să vedeți ce mișto o să arate camionul acesta de pompier la final când este blindat cu totul. Ia uite ce mare e zombiul ăsta. Deci cred că avem zombii mai măricei pe ultima hartă. Opa! Ne-am blocat, ceea ce nu e bine deloc. Cred că trebuie să upgradăm plăcuțele alea de frână sau ce-or fi, să spargem cutiile mai ok. Însă nu știu dacă ați observat, noi dacă ne maxăm, de exemplu, combustibilul, în stânga jos, liniuța aia nu o să fie la maxim. Cred că ultima mașină o să aibă combustibilul full când îl upgradăm. Știi ce zic? Adică practic cu cât upgradăm mașinile, cu atât și ele devin mai puternice, cu boost și cu arme și nebuneli. În fine. Vreau să cumpărăm discul acesta, care nu sunt plăcuse de frână, nu știu, sunt de greutate, ca să distribuie greutatea, nu știu cum. Însă ați înțeles ideea. Hai să-mi aducem o dată aici, saca-paca, sare ăsta, n-ai stres cu el. Asta dacă sparge cutiile mai repede. Pare că da, pare că are așa o mică tentativă, sincer. Salut băieții, salt. Cu căpățână înainte. Aia zic, bărbații. Cred că mergem puțin mai departe. Stai. Da, bă, ne-am dus. Trebuia să iau ăla. Bă, sunt atâtea drumuri, nici nu știi pe unde să te duci, sincer. Adică sunt la mișto cu strările alea. Hai să vedem ce vreau să upgradez. Sincer, să mergem tot pe combustibil și apoi pe roți. Văd că putem upgrade de multe ori roțile. Tastatura ta 850 de lei. Da, este un K63. Ce-mi place foarte tare la ea este că se detașează cablu. Adică dacă vreau să mă duc să o curăț acum, am detașat cablul de la ea. Nu mai stau să-l detașez din unitate, din spatele calculatorului. Și am plecat cu ea, știi, asta e foarte tare. Din păcate nu are RGB, are RGB doar pe albastru și gen, la mine e pe roșu, setup-ul în fine. Dar e tare. Chiar să știi că folosesc tastatura asta de un an sau habar n-am și... Bă, de puține ori am avut nevoie de numpad. Am nevoie de numpad în situații de-astea gen la GTA, mod showcase sau altceva. Dar mai conectam altă tastatură repede ca să apăț. Asta este ce să mai... Dar în rest nu prea mi-a trebuit numpad-ul. Eu cu tastatură de 200 de lei? Mă, Adi, mă, ce să facem, tătis? Care de o lună le... dă un pic ca să nu vreau să mă încep cu videoclipul. Am mai șpârla. Să vedeți cum o să arate camionul ăsta la final. Fie nebunie. Cutii peste cutii. Nici nu mai știu care e ultima mașină din joc. Am mai terminat tot jocul, dar nu mai țin minte. Asta a fost o idee foarte bună de serie, sincer, nu mă gândeam că să vă placă Earn to Die 2 să-l rejucăm. Dar uite că a fost o idee bună. Gen, noi reciclăm conținutul în caz că nu v-ați prins. Gen, joc un joc și după aia îl rejucăm iar peste 2 ani. Ca să zicem că e cu nostalgie, toată lumea e fericită și uite așa reciclăm jocuri. Le dăm în reluare. V-ați înțeles? Mai băgăm și un episod de Survivor Games, dar cu 5 ani reluare pe canal. Hei, ești nebun. Nu mi-a plăcut matematica, dar la matematică gen luam note mai mari. Nu știu cum se nimerea. Bine, atunci când am făcut meditație la matematică, să zic. Hai să băgăm pe combustibil. Mă, termină cu fie la liceu. Băi, e o întrebare bună asta. A noastră... Trebuie să mă descurcam.
așa mult. Pentru că nu mi-a plăcut niciodată la română, că nu știam să mă exprim poetic. Ionuț Gaming, Vulturul, bă, unde apăreți, mă, tot ești nebun? Subscriberii. La română nu prea știam să mă exprim eu poetic, așa, să impresionez cititorul. De-aia am și luat la BAC parcă nota 7 în loc de 8 la română. N-am luat cât la matematică 8. Îi dau gift saburi? Bine-ți boys, mersi frumos. Ok, suntem la ultima parte a hărții, deci trebuie să ne maxăm la maxim. Am maxat combustibilul și maxăm și top speed-ul și vedem. Foarte încep și de Kingdom New Lands. Ar merge să le revizităm. Dimineața nu ai chef de prea mult bla bla și alegi un sandwich cu brânză Campina. 100% bunătatea brânzei, 0% bla bla. Mereu m-am jucat. Mereu m-am jucat jocuri. De când eram mic. M-am jucat mereu cu ceva pe calculator. Am avut, nu știu, dragoste așa pentru jocuri. Nu mă așteptam, știi, să evolueze atât de tare industria de gaming. Aici trebuie să se merge în Classroom? Încă nu. Hai că ne avem de final. Dacă aș da boost-ul cum trebuie, cred că ajunge în lejer. Eu mă jucam cu focul la propriu. Da, știi, adică v-am mai zis eu că generația asta Sword Art Online e un anime. Da, adică v-am zis. Bă, ești nebun? E un MMORPG gen cum MMT2, de exemplu, le MMORPG. Oamenii fac level, fac misiuni și casca aia de realitate virtuală e atât de reală încât el nu vede un ecran, efectiv îi conectează creierul și vede un creier direct, știi? Adică imaginează-ți un vis, dar e joc, atât de real. Mă gândesc că ai avut și tu un vis care pare foarte real. Însă să știi că va deveni posibil, chiar eram curios dacă va deveni posibil sau nu, dar acum sunt mai mult ca sigur că va deveni posibil. Nu cu o cască VR, pentru că aia nu e experiența din Sword Art Online. Să-ți lipești un ecran de ochi care e foarte performant, nu. Aia e doar la mișto să-ți lipești un ecran de ochi. Ca să atingem noi performanța aia, bine, poate să fie tot cu o cască, dar o să fie cu o cască ce se conectează la creier. Asta absolut. Deci ca să obții experiența aia de realitate într-un joc, trebuie să te conectezi la creier. Să experimentezi ca și cum ar fi un vis. Bă, dar noi terminăm harta? What? Întreaga harta fără booster? Bă, ești nebun? NOL! Mamă, care e ultima mașină? Bă, uite ce e aici, ești nebun! Wow! Și a bunicii tale, toată lumea urmărește seria aceasta de Earn to Die 2. S-ar putea, cel mai probabil, să ne ducem în garaj și să fie ultimul episod. Avem mașina asta și încă una, o vedeți aici. Așa că... Teo zice salut YouTube, Nico zice și asta. M-aș muta în alte țară, absolut, nu mă mai recunoaște lumea. Adică, da, m-ar recunoaște, dar nu la nivelul ăsta, știi? M-ar recunoaște. Principale, sau 30 de minute cât... Salut, uite ce faci, bine, fac, asta din poză și aia e. Știi? Adică nu prea am mai avut experiență. Sau și obișnuit, oamenii probabil că am avut treaba asta cu YouTube-ul, cu celebritățile YouTube-ului, să zicem, știi? Înainte am experiențe neplăcute cu copii care spiată, care fac toate alea. Zici că... Hai de capul meu, zici că sunt, nu știu. Habar n-am. Ai vrea să mă duc în Dubai? Chiar îți... Ia. Nu mă mai împins. Chiar îți recomand să duci în Dubai. Foarte, foarte tare. Super tare Dubai.
e la un alt nivel, adică oamenii ăia, e ceva gen ca în Japonia. Oamenii ăia e opusul României. Adică niște oameni foarte cuminți, niște oameni educați, niște oameni cu legile bine puse la punct, nu se fură, nici nu îndrăznește ăla să-ți fure din mult ceva. Mi-a explicat și taximetristul că sunt filmați și dacă sunt prinși sunt foarte aspri pedepsiți, nici nu îndrăznește să fure, nici nu sunt infracțiuni. E un oraș ăsta cu rata de, nu știu cum se numește, infracțiuni foarte mică, gen e safe să ieși seara prin oraș sau așa, foarte curat, nu sunt gropi, nu e aglomerație, e full de autostrăzi, te duci direct cu Uber-ul, adică e... Oh, băi, ești nebun, am terminat harta. What? Nici nu știam că am terminat harta, lol. Mai avem de upgradat. Ia, s-a dat la maxim. Și o altă chestie, dar vă zic după. Deci noi practic am ajuns pe nava aia respectivă ca să plecăm de pe teritoriul acesta care e infectat cu zombie. Oh, nu! Ce a fost asta? Nu s-a întâmplat nimic, s-a mișcat ăla? Era un zombie acolo, sau ce s-a întâmplat? You will lock free ride mode and missions mode. Da, o altă chestie pe care vreau să vă spun, în Dubai românii sunt văzuți foarte bine. Adică, mamă, zici că ești român? Tare românii, da, tare, pentru că românii care s-au dus în Dubai au muncit și nu știu, au un respect față de români. Când ne-am urcat în taxi și în Dubai și ne-am zis că sunt român, român? Tare de tot român, like, tare! Legat de Rând Dai 2, noi acum pentru că suntem pe live pe Trovo și ce vedeți voi în episod sunt secvențe tăiate, eu m-am jucat în totalitate aici, m-am jucat 2 ore și voi în episod de 20 de minute, vedeți doar părțile principale, sau 30 de minute cât are episodul, din 2 ore, discutăm despre fel și fel de subiecte, dar n-am ce să fac altceva decât, îți dai seama, repet aceeași misiune de 100 de ori. Mi-a plăcut jocul foarte tare în Dai 2. Misiunea de final, nu știu ce am înțeles acolo, că ne-a băgat pe noi la țăcălie, acolo în cutia aia, sau ieșea un zombie mare, habar n-am ce se întâmpla acolo. Mi-a plăcut să văd și un Earth Dai 3, unii dintre voi a zis că există Earth Dai 3, dar eu cred că dacă exista, îl băgau iar pe Steam și continua, dar nu știu ce s-a întâmplat cu jocul ăsta, sincer. Aș vrea să mai văd jocuri de genul, dacă știți voi, lăsați în comentarii, în secțiunea de comentarii, sugestii, cu jocuri de genul unde îți upgradezi mașina și ajungi până la final, știi? Mai era jocul ăla cu mașina de ajungeai pe lună și sărei foarte mult, nu mai știu cum se numea. În fine. Deci dacă mai cunoașteți jocuri de genul, puteți să lăsați sugestii, poate mai jucăm. Cam asta a fost jocul, mi-a plăcut, a fost distractiv, l-am dus până la capăt. Vă mulțumesc pentru că ați fost alături de mine, cu like-uri, cu susținere, cu tot ce trebuie. Și pentru că am reușit să ducem seria până la capăt, a fost o plăcere. Poate să nu mai rejucăm peste câțiva ani, că acum am ajuns în stadiul în care reciclăm conținutul de acum mai mulți ani. Mai mulți ani. Deci stați liniștiți, revin seriile din trecut, le readucem în prezent și tot așa, știi, e un cycle. Faci YouTube 3-4 ani, bum, și după aia, după 3-4 ani, începi să reciclezi din spate, aduci înapoi. Opa, e un de la, ca un semn de la de infinit, ne întoarcem la loc. În fine. Ce să mai zic, ăsta a fost jocul, mersi frumos pentru atenția acordată, ne data viitoare. Ne vedem data viitoare, pa!